Vom face autohemoterapie majoră. Acesta este kitul, e de unică folosință. Aparatul va face vid și va trage dintr-o puncție venoasă sângele pe care îl vom ozoniza aici în flacon. Pentru început vom introduce în flacon anticoagulantul. Aparatul va face singur vid și îl va trage. Setăm concentrația și apoi vom pregăti pentru puncția venoasă. Desfacem baroul, lăsăm delitul puțin mai mic și setăm concentrația de ozon care va intra în flacon. Acum ozonizăm. Se observă că prin ozonizare sângele își schimbă culoarea, devine un roșu mai deschis. Procedura este pe sfârșit. Capcana de aici oprește fluxul sângelui. După autohemoterapie putem continua și cu alte terapii perfuzabile, cum ar fi vitamina C din surse naturale specială pentru oncologici, magneziu, acid alfa-lipoic, coenzima Q10, glutation, NAD și celelalte